Salutare toată lumea, eu sunt Andrei și bine ați venit pe primul episod de Clash Royale. Sunt pe canalul lui fratele meu, dar eu cu el ne-am decis să-l împărțim pentru că acest canal cred că o să ajungă unul de succes. Și aici, dacă n-ați auzit de Clash Royale, sigur că ați auzit, e un joc cu strategie, cu multe chestii. Se pare că a fost update și prin acel mare update s-a băgat două legendare și cred că două epice. Dar eu știu și legendarele și epicele. Prima este Bandit-ul, care este foarte, foarte bună. Și a doua nu știu ce, e ceva cu aici, care el scoate lilieci, dar n-am înțeles nimic. Niște lilieci și cam aici și un rege. No. Să facem o luptă pentru primul episod, de ce nu? Mă scuzați dacă pierd multe meciuri. Nu. Nu pot să joc așa mult. Știți că ăștia din arena 4 sunt foarte buni. Mai am un... Vedeți Witch de 2. Și Witch-ul e foarte bun. Deci Witch-ul ăsta, în loc să scoată de aia care v-am spus eu, lilieci, el o să scoată. Mamă, ce-a pus. A trebuit să punem roți. Știți să mai eliminăm. Vedeți? Cred că uriașul lui îmi ia castelul. Scheletul lui. Îmi place ca Minion Horde, pentru că Minion Horde sunt foarte buni. Sper că uriașul nostru se ia. Nu i-a luat, îmi pare rău că nu i-a luat. Vai. Îmi doream foarte mult să ia. Uite, asta ar fi ceva bun. Acum, pe moment, știți? Așa, Witch-ul de level 1, care e al lui fratele meu, nu e al meu. Am mai spus o dată. Gata, castelul e al nostru. Să merem în față ca să atacăm, dar eu aș zice să nu atacăm târnul din mijloc, că nu știu, nu avem prea mult avantaj. Atacăm celălalt. Uriaș e bun. Witch-ul iară. La Witch chestia aici e foarte bun, pentru că Witch-ul dă mult damage, foarte mult damage. Când o să luăm Wizard, no, ce să mai spunem de Witch? Nu o să dea cât dă Wizard, știți? O să dea mai mult, cu mult mai mult. Vedeți, despre asta vorbeam, că ne ia castelele. Dar bine că avem Baby Dragon de 2. Că Baby Dragon e foarte bun, chiar foarte, foarte bun. Prins de 2. Ăsta e de arenă mare. Dacă mă întrebați de ce nu bate, e de arenă foarte mare. Pentru că are prins de 2. Nu e chiar foarte mare arena, mă scuzați. Vedeți că ura. Nu e arena așa mare, dar e bun. Asta e și chestia, pentru că ăștia de arene care au nu știu ce Witch de 2 și de ăștia sunt foarte, foarte fucking buni. Și ei când sunt fucking buni, mă bat. Mai am un cont, dar pe acela, cum să vă spun eu, vedeți, ne-a bătut. Și când mai avea la castel, nu e vina mea, era de arenă mare, asta e. Dar de nimic, să mai facem încă mai multe meciuri. Și aici, frate mie, nu știu ce meciuri a câștigat. Mă, foarte faină. Da. Hai să mai facem încă un meci. Sper ca nici la ăsta să nu pierd. Are PK, normal. Dar nimic, avem nimeni. Bine, hai, poate să omoare PK-ul. Ai, sigur dă o sabie. Da, dar nu dă așa mult. No, pentru mine. Pentru că PK-ul e mic. Am și eu un cont care PK-ul meu e foarte mare. Am foarte multe role, foarte fain.
Dacă încă n-ați auzit de joc Clash Royale, încercați-le, foarte fain. E cel mai fain joc care l-am jucat eu. E de strategie, de multe. Gata, castelul a sfârșit, nu ne-a niciun castel. E bine că nu ne-a luat niciun castel, pentru că, nu, dacă ne lua un castel era foarte rău. Bine, să vedem. El n-are frizul. Bine, hai să-i facem deck. Văd că are un deck un pic cam slab. A, nu, e perfect, dar... Ce să schimbăm? Nu-mi place Fireball-ul, e cea mai urâtă chestie care am încercat-o eu. Deci, dacă voi jucați Clash Royale și vă uitați la mine și spuneți, bă, uite ce spune asta, pentru voi, pentru mine asta e părerea. Asta e părerea mea. Mă scuzați. Pentru mine nu e așa bun. Pentru mine e banal chiar. Cea mai banal. Sau epică sau ce-ar fi. Uite, vedeți, dacă aveam un wizard, minionii ăștia erau distruși super ușor. Dintr-un fireball distrugea tot. Băgăm ăștia ca să exemplu. Dar nu cred că are cu ce să... Ba da, uite că a avut cu ce să oprească. Are și prințul, mamă. E bine că am pus Valkyrie ca să îl distrugăm. Și niciun hit frumos pe castelul ăla unde ataca prințul. Sper că și meciul ăsta o să-l câștigăm, cred. Dacă nu ne bate, normal. Îmi place foarte mult Baby Dragon. E o epică foarte bună. E o epică foarte bună. Dar Minion Horde moare repede. De level 1. Nu. Nu riscăm de altceva. Nu zicem de altceva, mulțumesc. Dar acum cel mai potrivit moment ar fi să băgăm aici. Prea târziu. Și pe viitor o să avem și legendare. Da, legendare. Legendare ca Inferno Dragon, ca Lava Hound, ca Electro Wizard. Mulți. Există foarte multe legendare și epice. Cel mai mult mi-aș dori Electro Wizard, pentru că Electro Wizard e foarte bun. Și mă gândeam ca la Clash Royale să facem un chest opening. Dar cum putem, știți? Nu mereu așa, știți, cu Magical Chest și de-astea, nu. Am zis să facem cum putem. Vă tot întreb, știți? Nu știu ce am puține emoții. Știți că primul meu video n-am mai filmat. Da, normal că pui Skygonii, ca să îi oprească. Dar altceva nu pot să pui. Hai, pune și Inferno Dragon dacă l-ai. Dacă l-ai, e fain. E fain. Ai, nu, deci mie nu-mi plac Minion Horde de level 4, de când are el, parcă, foi, cea mai urâtă chestie. Băgăm uriașul acum, că trec minutele și secundele și pierdem. Nu putem să câștigăm. Măcar meciul ăsta, știți? Sper. Uite, chiar avem șanse, pentru că s-a dus uriașul nostru acolo. Se ocupă și pe acolo. Bun. Băgăm aici minionii. Ai, am vrut să văd dacă rău pe castelul celălalt. No, deci foarte urât, foarte. Bine că avem săgețile. Vai, nu cred. Minionii. Minionii mei. Las că mai avem săgeți. Nu suntem. Bine, 18, 17, 16, gata. Mă gândeam că să pierd. Știți? Da, uite, acum trebuia să primim Magical Chest, pentru că meciul ăsta a fost foarte greu. Să nu sper Magical Chest, mi-aș dori eu. Bine. Atât a fost cu acest episod. Primul episod, nu. N-am ce spun.
episodul următor care o să urmeze, o să facem mai multe chestii, știți? Deci, acesta a fost primul episod, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!